Bună seara! Șoferul grec implicat în tragedia din Timiș avea droguri în sânge. În mașină au mai fost găsite sticle cu alcool și plicuri care par să conțină substanțe interzise. Pasagerul din dreapta, care a supraviețuit ca prin minune, oferă o ipoteză nouă pentru accidentul teribil. Spune că volanul s-ar fi blocat. Avertizez, urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Șapte morți și 3 răniți este bilanțul acestui impact devastator. Unul dintre supraviețuitorii a povestit unui medic grec angajat la spitalul din Lugoj ce crede că s-a întâmplat chiar înainte de accident. S-a activat sistemul Line Assistance, în cauza căruia șoferul a pierdut controlul mașinii. Specialiștii în conducere defensivă au analizat imaginile teribile și nu susțin ipoteza volanului blocat automat de una dintre funcțiile mașinii. Uite, vezi, semnalizează dreapta, după care imediat semnalizează stânga și se duce direct încolo. Instantaneu s-a dus în stânga. Iar Line Assist-ul nu funcționează pe ideea de semnalizare. Folosirea semnalizatorului anulează practic acel Line Assist. El se pregătea pentru următoarea depășire. E ceva de neînțeles acolo. Surse din anchetă susțin că în autoturism au fost găsite 2 plicuri care ar putea conține droguri. În sângele șoferului au fost descoperite la analize astfel de substanțe, iar pasagerul din dreapta a confirmat ipoteza, spun polițiștii. Vorbim și de oboseala unui drum de aproximativ 10 ore. În plus, ar putea fi o cauză medicală, s-ar fi putut întâmpla ceva cu șoferul în timpul depășirii și atunci se întâmplă instantaneu lucrul ăla și nu e controlabil, sau o distragere foarte mare în mașină. E clar că șoferul respectiv era un șofer agresiv, că se grăbea undeva, că își asuma riscuri în momentul în care depășea. Un rănit este internat la ATI cu multiple fracturi, dar e în stare stabilă. Alți 2 tineri greci au scăpat cu răni minore, o adevărată minune, ținând cont de forța impactului. Unul dintre ei este internat în secția de neurochirurgie, are leziuni minore. Al doilea este internat în secția de ortopedie, având o fisură mică la nivelul osului sacrat, care face parte din bazin. Victimele decedate, dar și răniții, au între 28 și 30 de ani. I thank the hospital, the doctors and the prefect, all the authorities. Suporterii greci ai echipei PAOK Salonic au ajuns noaptea trecută la locul accidentului, dar și la spital. Conducerea clubului a cerut amânarea meciului de la Lyon, dar solicitarea a fost refuzată. Un alt suporter grec a făcut infarct și a murit după ce a aflat de tragedia de pe DN6 din Timiș.